Bună ziua tuturor! Melissa sunt și astăzi am o activitate pentru voi de la Thriving at Home sau în română Dezvoltându-ne bine acasă. Este o carte de activități scris de Katie Bassary, Shannon Grant, Amy Trevino, Marisol Olivas și Kelsey Bacon să folosim în timpul carantinei. Astăzi o să explorăm jurnal de recunoștință. Când lucrurile nu merg cum așteptăm, putem să devenim dezamăgiți, frustrați sau supărați. Și când ne simțim așa, e greu să apreciem ce este bun în viețile noastre. Din cauza carantinei, poate e greu pentru tine să fii fericit. Poate te simți supărat pentru că nu poți să ieși afară. Poate te simți frustrat pentru că nu poți să-i vezi pe prietenii tăi. Poate te simți trist pentru că cineva pe care te cunoști este bolnav. Astăzi vreau să faci o pauză. Te oprești și respiri adânc. Acum, te gândești la ce este bun în viața ta. Poate poți să ieși în curtea ta și să joci afară. Poate ai ascultat la muzica ta preferată astăzi. Poate ai mâncare bună acasă. Poate ai vorbit cu prietenul tău cel mai bun pe telefon astăzi. Pentru activitatea de azi, vreau să descarci pagina Jurnal de Recunoștință de la link în descriere. Dacă nu poți să o descarci, poți să folosești o foaie normală și desenezi 3 cutii. În prima cutie scrie: astăzi sunt mulțumit pentru. Vreau să scrii sau desenezi un lucru pe care ești mulțumit. De exemplu, astăzi sunt mulțumită pentru motanul meu, Pickles, cărți și soare. Deci am scris Pickles, cărți și soare și am desenat poze de ei. În a doua cutie scrie: persoana asta mi-a dat bucurie astăzi. Vreau să scrii numele de cineva pe care ți-a dat bucurie astăzi. Dacă nu știi cum să scrii, poți să desenezi o poză de persoana respectivă. Am scris cumnata mea Brandy, pentru că astăzi mi-a trimis o poză de nepoții mei și asta m-a bucurat foarte mult. În ultima cutie scrie: cel mai frumos lucru despre fiind acasă astăzi a fost. Aici o să scrii sau desenezi un lucru care ți-a plăcut despre fiind acasă astăzi. Am scris: m-am uitat la un desen amuzant și am desenat o poză de mine uitându-mă la un desen. Sper că activitatea asta te-a ajutat să recunoști ce este frumos în viața ta. Dacă vrei, mâine poți să descarci un jurnal nou și îl completezi din nou. Și poți să-mi trimiți jurnalul tău. Nu o să împart nici informația ta, nici jurnalul tău cu nimeni. Doar vreau să văd pentru ce ești mulțumit. Mulțumesc că ai petrecut timp cu mine astăzi. Sper să revii în curând. Pa, pa!